Fructele care ar fi trebuit să fie cele mai cumpărate alimente vara au devenit un adevărat lux. Deși datele ne arată că s-au scumpit cu aproape 4%, asta este doar pe hârtie. Pe de altă parte, Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorului a pus tunurile pe comercianți. În mod tradițional, fructele au fost mereu considerate unele dintre cele mai cumpărate alimente în sezonul estival, însă anul acesta au devenit un adevărat lux pentru mulți dintre români. Deși statisticile oficiale indică o creștere de aproape 4% a prețurilor, realitatea de pe piață este mult mai dură. La o plimbare prin piețele și supermarketurile din țară, diferențele de preț față de anul trecut sunt evidente. De exemplu, prețul perelor a atins pragul record, iar pepenii, o delicatesă tradițională a verii, sunt acum de două ori mai scump. Conform Institutului Național de Statistică, creșterea medie a prețurilor la fructe este de aproximativ 4%. Cu toate acestea, reprezentanții din industrie și consumatorii spun că majorările reale sunt mult mai mari. Fructul românesc este o raritate și în piețe. Din livadă, perele pleacă cu prețul de 6 lei per kilogram, iar la tarabe ajung să coste și cu 10 lei mai mult. Din această cauză, mulți nu-și permit să mai cumpere. La 10 lei, așa și așa, cam piperat, am mâncat mai mult pepeni acum, a povestit o femeie despre fructul românesc devenit o raritate, relatează fanatic.ro.